v-am găsit la un nou canal de YouTube. Astăzi nu știu ce vom face astăzi, dar haideți să vorbim cu sora mea. Uitați-o aici, ce fac Sofia? Ce fac Sofia? Nu pe tabletă. La ce te uiți? La machiaj să văd cum se fac. În fine. Dar, bine, am vorbit cu sora noastră un pic. Acum, hai să vă arăt la ce mă uit eu acum. Pe Nickelodeon și Cartoon Network. Eu mă uit, de exemplu, la Puștu Pericol. Da? Ok. Acum o să zicem niște glume. Ok. Am venit aici la camera mea de filmat. Așa. Acum, haideți să zicem bancul. Suntem pregătiți? Suntem pregătiți? Mai zic o dată. Suntem pregătiți? Ok, hai să pornim cu bancul. Era o muscă care era beată și care a vrut să-și ia parfum. În loc să-și ia parfum, și-a luat spray de țânțari. Următoarea. Un țigan, să zicem un băiat, a vrut să își ia un spray de gândaci. A avut gândaci în casă. El, în loc să ia spray de gândaci, a luat niște căști și le-a pus la ureche și a zis, uite așa, a pus la ureche și a făcut. Se prefăcea, nu? Da. Și apoi, el nu mai avea chef de nimic și s-a dus în casă. Ziceam, pa, cucu. Acum, am râs un pic, eu am râs, cred că erau niște glume proaste, că le-am spus din capul meu, nu am avut cum. Dar, nu. Dar, eu m-am gândit acum să vă arăt tricoul meu preferat. Ok, tricoul meu preferat este acesta pe care l-am eu pe mine și care scrie și Alian YouTuber. Da. Da, cam atât. Da, uite, îmi place tricoul ăsta, foarte frumos. Alt tricou nu mai aveam, ăsta. Dar trebuia să mai pun ceva pe mine. Adică găsesc eu un tricou preferat. Cam atât pe ziua de azi. Mulțumesc pentru clipul pe care l-am făcut. Și la revedere!